dimineața, revenim cu partea amuzată a clipului de azi, anume urcare pe Hrășmaș. Nu știu dacă cel mare sau cel mic, dar cel de că merg cu mama și cu fostul meu profesor de matematică din liceu și abia aștept. Aici e mașina, e 7:30 în 11 septembrie 2021 și plecăm spre Hrășmaș. Ok, am ajuns în benzinărie, în la 10 km de Bălan, ne-am oprit să mergem până la baie și uitați cum se vede de aici unde o să urcăm noi. E... acolo. Ok, aici eram încă în mașină și mergeam spre începutul traseului, dar ne-a prins în drum o turmă de oi și am zis să filmez că era interesant. Începutul drumeției, acum am pornit de la parcare și din curțile oamenilor care s-au făcut la intrarea în traseu aparent și am pornit. Urcăm un drum de piață destul de abrupt și trec cai cu căruțe și mi se pare fascinant pentru că o să vedeți. Masivi cai, masivi cai. Foarte, foarte. Uite, mai vine una foarte interesant. Două vin. Mai vine o grămadă. Nu veni să mine, na. Bună! Bună ziua! Na. Cred că se blochează la asta. Ați mai văzut așa ceva? Că eu nu. Ok, acum am terminat urcarea. De acolo am venit. Și în spatele meu stâncile, urmează să ne cățărăm pe ele. Abia aștept ce că este plete vertical cu frânghii și cu minuni. O primă etapă, ea se vede mai bine ce urmează să escaladăm. Deci pe acolo am urcat, dar e prea multă lume și nu vrem să așteptăm, așa că o să ne întoarcem mai târziu. Și atunci coborâm înapoi, pe aici unde e pietriș care alunecă. Distracție maximă. Un mic platou. Ok, am ajuns pe vârf. De fapt, vârful e undeva acolo. De acolo am venit. Dar aici e mult mai spectaculoasă priveliștea și am zis să vă aduc să vedeți. Aici e prăpastie. Dincolo e numai ca un deal pe vârful muntelui. Nu se vede așa de dramatic diferența de înălțime, dar aici, dacă vin, e efectiv vertical. Și foarte, foarte frumos. Din păcate bate soarele din față, dar oricum e faină priveliștea și încolo. Acum urmează să coborâm înapoi și o să ne grăbim puțin ca să ajungem la stânca aia pe care v-am arătat-o înainte, care e acolo, by the way. Am terminat cu vârful și am reajuns la stânci. Pare mult mai gol. Deja am venit mai departe decât am fost data trecută. Și acum ne coborâm pe aici și după o să urcăm. Deci, stay tuned. După coborârea asta scurtă, uite ce urmează în spate. Wow! Și uite, dacă te scapi. Nu-l pot spune de 0,5. O tură de... nu. O tură de urcare gata. Asta ați liniștită că oricum. De acolo, nu vă dați seama pe unde am venit, că pe aici am venit. Nici eu nu mai știu pe unde am venit. Și acum urcăm pe aici. Nici nu e vertical. Ok, și am ajuns și în vârf. Mă rog, nu e vârful ăsta, asta e
piatra singuratică, dar uitați ce panoramă superbă este în fiecare parte. Asta e de departe cea mai spectaculoasă vedere pe care poți să o ai în zona asta. Foarte, foarte, foarte frumos. Și acolo e cabana de la care am urcat. Merită. Hai să vă arăt încă o dată pe unde se urcă. Imediat ne chinuim să coborâm pe acolo, uite. Uitați. Acolo sus am fost înainte. Acum am coborât, am realimentat și ne pregătim să coborâm. E gata, e ora 6, cam pe la 7:30 când se întunecă ajungem la mașini și după aia drumul acasă. A fost o zi super, dar priveliștea aia total imbatabilă. Deci recomand 100% Hășmașul. Super.